Bună, bunicuțo, mi-a fost dor de tine. Cum e, totul bine, sănătoasă? Da, da, și eu pe acasă, cu niște tunuri botanice. Da, bunico, da, da, exact, un fel de ceai am răcit. Da, sunt foarte răcit. Da. Da, bunico, nu te preocupa, nu te preocupa, de asta te-am și chemat. Știi planta aia medicinală care ți-am trimis-o din Amsterdam și ți-am plantat-o în spatele casei? Da, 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 mușețelul ăla olandez. A crescut mare? Ui, bun, e bun. De asta te iubesc, bunico. Așa, îmi poți trimite și mie vreo 500 de grame ca să-mi treacă răceala asta mai repede? Cum ai tăiat-o? Cum biserica, mă, te-ai tăiat-o? Vreau să plantezi ghiocei și usturoi? Bunico, tu ești cu capul. Ți-am zis că am nevoie de planta aia ca să trăiesc și tu o tai? Nu, nu-mi trebuie usturoi. Nu, fumează, mănâncă-l tu. Nu, nu-mi trebuie. Da, da, bine, hai, pa. Nu, nu vreau usturoi. Ce ai puțin? Te-ai stricat? Da, bine, hai, pa.